Ioana din Ploiești, o atmosferă pentru acest meci. În poartă este Bornescu. Portarul german Tremel, sunt fundași Rangel, Cico, Amaci, Davis, 3 fundași. Parcă îți vine să crezi în minuni. Vom vedea dacă echipa lui Cosmin Contra este capabilă să întoarcă un 5-1, după care antrenorul ploieștenilor a vorbit de umilință, însă a vorbit de faptul că își va motiva foarte bine echipa pentru această partidă. Măcar o victorie la Ploiești este obiectivul pe care Cosmin Contra l-a stabilit pentru acest meci. Mingea lui Amat pentru Tremel, portarul de 35 de ani german, crescut de Bayern München, însă n-a apucat să joace niciun meci pentru bavarezi, însă a trecut pe la echipe importante din Germania, cum ar fi Hertha sau Hannover. De la margine va arunca al Senat. Petrolul a reușit să recupereze rapid, a făcut pressing și îl vedem acum pe haitianul care ne-a lipsit atât de mult în prima manșă, aruncând de la margine. Petrolul rămâne periculoasă în apropierea careului lui Swansea. Swansea care este fără 6 jucători față de prima manșă, modificări majore făcute de Michael Laudrup în echipa sa. Iată un joc agresiv la pressing. Până la urmă a fost un foul făcut asupra lui Miciu. În imagine îl avem pe Hoban, cel care a fost cel mai dezamăgitor jucător al Petrolului în prima manșă, dar căruia Cosmin Contra îi arată în continuare încredere și dă o poziție nouă în teren, cea de fundaș central, după ce în prima manșă a jucat în linia de mijloc. O minge în bandă pentru Davis. Așteaptă Pablo. Este un fault al lui Mustivar. Nu era acolo Priso cel care a faultat și o discuție între camerunez și arbitrul acestei întâlniri. Într-adevăr, Priso îi pune piedică fără discuție la această fază lui Pozuelo. Lua tare Pozuelo de această dată. Geraldo recuperează. Bugema foarte rapid a încercat să trimită mingea în diagonală, însă aceasta ajunge la Gherme. Din nou Hens, al doilea lui De Guzman, incredibil. Până la urmă Cuculakis l-a văzut și va fi o lovitură liberă pentru Petrolul. Bugema lângă el, Gherme. Bugema însă preferă să aștepte. Vine Geraldo și așteaptă De Lucas. Primește De Lucas, o minge pentru Dore. Priso! Putea fi o fază periculoasă, depășit la această fază Davis. Priso este cel care profită de transferul, primul care profită în mod direct de transferul lui Grozav. El prinde acest loc în primul 11 al Petrolului după plecarea lui Grozav astăzi în Rusia la Tere Groznei. Bugema trece în flancul stâng, iar Priso preia poziția din partea dreaptă a liniei de mijloc. Sigur, plecarea lui Grozav lasă un gol foarte mare. El a înscris golul de onoare al Petrolului. Și ce gol! Și ce gol! El a marcat golul calificării cu Vitesse Arnhem în manșa precedentă din preliminariile Europa League. Însă era o afacere de nerefuzat pentru Petrolul. Peste 2 milioane de euro încasați de clubul ploieștean pentru jucătorul de 23 de ani. De Lucas n-a jucat deloc în partida de la Swansea. Acum iată-l titular, Gherme. Gherme încearcă să împingă atacul Petrolului în banda stângă, însă mingea se întoarce la Hoban, care iată-l joacă în postura de fundaș central, postura în care a reușit să câștige cupa. Să ne amintim, Petrolul a jucat cu Hoban, fundaș central, în finala cupei câștigată în fața celor de la CFR Cluj. Hoban a făcut-o foarte bine în acea partidă. Nu știm cum se va descurca echipa lui Cosmin Contra în această seară, dar duelul dintre publicul Petrolului și cel al lui Swansea este câștigat de publicul ploieștean la distanță mare de tot. Cam 5-1 este între publicul ploieștean și cel al lui Swansea, deși vorbim de un public britanic. Acum vedem un nou atac al Petrolului cu mingea care este respinsă de defensiva. Foarte bine. Foarte bine a recuperat Sony. O defensivă a echipei galeze din care lipsește capitanul Williams. Sunt câteva absențe importante la Swansea. Sperăm ca și aceste absențe să conteze mult. Nu este portarul Ford, cel care a fost titular național al Olandei în ultimul meci. Nu este Williams, capitanul lui Swansea și al naționalei țării Galilor. Nu este pe teren de asemenea cel mai scump jucător al lui Swansea din istorie, Wilfred Bony, cel care l-a forțat pe Pesania să înscrie acel autogol în prima manșă. Sunt absențe importante, cum spuneam, numai puțin de 6 jucători din prima manșă nu apar în primul 11 al lui Swansea la acest retur.
Dar de asemenea John Shelby lăsat acasă, se spune cu ceva probleme, da, ceva probleme la genunchi pentru Shelby. Cu siguranță pentru Swansea, după 0 puncte în primele 2 meciuri din campionat, va trage tare pentru partida cu Liverpool din etapa viitoare. Iată ce adversari are Swansea între meciuri. Shelby, Routledge, jucători foarte buni, nu joacă pentru Swansea, jucători care au evoluat foarte bine în prima manșă. Și vedem Petrolul cu totul altă atitudine, inclusiv Hoban, care a fost de nerecunoscut în prima repriză a meciului din țara Galilor, recuperând acest balon, o minge care a fost trimisă pentru Tore, însă iese acolo Tremel. În ciuda numelui său mai puțin sonor și a vârstei sale înaintate, totuși Tremel reprezintă un portar important în istoria lui Swansea, dar vor reveni. Vedem acest atac al Petrolului cu o minge trimisă de Priso. Reușesc și de la Swansea să respingă până la Miciu. Miciu însă greșește această minge. Priso se luptă acolo. Până la urmă spaniolul, care a impresionat și la recuperare, în jocul la recuperare din prima manșă, reușește să câștige această minge și este un offside semnalizat pe atacul lui Swansea la Donnelly. Mingea lui De Lucas pentru Guilherme. Guilherme se bate și faultează Angel Rangel, foarte nervos. Vrea un cartonaș galben pentru Bugema. Cuculakis îl calmează puțin. Pentru Guilherme vrea cartonaș galben Angel Rangel, titular în partida câștigată cu 5-1 de Swansea în urmă cu o săptămână. Miciu, el este pe teren. A făcut un joc excelent în partida de țara Galilor. Acum Guilherme, contra foarte agitat pe margine. L-am văzut la fel și la Swansea, însă din păcate pentru Petrolul fără reușite. Încearcă să treacă Sonia Alsenat. A lipsit foarte mult la Petrolul în acea partidă de la Swansea. De Lucas înalță pentru Tore. Mingea recuperată de Chico. A fost hands a lui De Lucas în duelul său cu De Guzman. Accidentat grav la un antrenament al Olandei. De Guzman însă revine foarte rapid. A fost folosit în a doua repriză și acum o săptămână. O minge a lui Chico trimisă în atac pentru Pozuelo. Până la urmă mingea ajunge la Angel Rangel. Numai nume spaniole în această echipă a lui Michael Laudrup. Bugema este faultat de Angel Rangel și va fi o lovitură liberă pentru Petrolul. Bugema deocamdată se descurcă bine în acest flanc stâng, în această poziție mai puțin obișnuită pentru el, dar să ne aducem aminte aici pe Ilie Oană. Bugema din această poziție centra perfect pentru golul lui Hamza în partida de campionat cu Ceaflăul, ultima disputată pe acest stadion de Petrolul în campionat. Magnifici suporterii Petrolului. Iată din nou în această imagine, așteptând un prim gol al echipei lui Contra la această lovitură liberă, ce este executată de Pablo De Lucas. Tremel, golkiperul german al lui Swansea, își așează defensiva, o defensivă masivă care este ajutată și de vârful central Miciu. Să vedem cum va reuși să se descurce Petrolul. Tore este un argument pentru această fază, însă mingea este respinsă chiar din fața atacantului centrafrican. Mingea se întoarce la De Lucas, de la acesta la Bugema, din nou spaniolul De Lucas. Petrolul are și ea, spaniolii săi. Am văzut pe De Lucas pasându-lui Mustibar. Mingea este blocată de Pablo Hernandez. Și acum mingea de la Geraldo pentru Hoban și acum haitianul Alsenat. Geraldo a rămas într-o poziție neobișnuită, el se întoarce însă. Alsenat pentru viteza aceasta senzațională și uriașă ratare. Nu a fost fault în atac. Fault în atac al lui Hamza. Foarte bună viteza însă de reacția lui Hamza. Nu a jucat la nivelul său obișnuit în partida tur. Hamza însă are posibilități și a demonstrat-o de multe ori. Este foarte iubit la Ploiești. Cosmin Contra spunea înainte acestui meci că va risca în condițiile în care prima manșă a fost pierdută cu 5-1 și vedem un prin semn, să spunem, al riscului pe care și-l asumă. Doi jucători de atac eminamente ofensivi, Hamza și Tore, sunt în prima manșă, sunt în primul 11, lucru pe care nu l-a făcut în prima manșă. O deviere aici bună pentru Pozuelo, centrarea spaniolului și ce intervenție are acolo Hoban, tânărul jucător al Petrolului. Avea nevoie de această intervenție pentru a căpăta încredere după ce i s-a întâmplat în prima manșă, când a și fost schimbat la pauză de Contra în urma unei prime reprize îngrozitoare. Poate ar fi mai bine să rămână fundaș central din ce vedem. Se execută repede această lovitură de colț. Nimeni nu este atent. Centrare în spate. Minge luftată din fericire la această fază. O minge trimisă aiurea de Pablo.
Este aceeași greșeală pe care defensiva Petrolului a făcut-o la primul gol al lui Swansea în prima manșă, atunci când John Joe Shelby a centrat din lovitură liberă și a ieșit acel autogol al lui Hoban, cu toată defensiva Petrolului dezorganizată, surprinsă de acea execuție a lui Shelby, așa cum s-a întâmplat și la această lovitură de colț. Încet, încet, cei de la Swansea reușesc să echilibreze disputa. Pozuelo este însă luat tare de Hoban. A încercat Priso să salveze această minge, însă n-a reușit. Mihai Laudrup îl vedem nervos, așa cum nu s-a întâmplat la partida la Swansea. Părea foarte sigur pe el și avea și armele necesare, jucători extraordinari la Swansea. Dacă ne gândim că echipa galeză a investit peste 20 de milioane de euro în această perioadă de vară, iar Petrolul ce a vândut sau i-a pierdut pe cei mai buni jucători, vorbim de Grozav și de Bochila, ambii ajuns la Tere Grozny până la urmă. Dore. Și de asemenea Swansea, să nu uităm, nu și-a pierdut niciun jucător important față de sezonul trecut, pe lângă valorile pe care le-a adus în această vară. Situație diametral opusă la Petrolul. Dar sperăm că acest decalaj economic uriaș care există între locul 9 din Premier League și locul 3 din Liga 1, mă refer la pozițiile ocupate în sezonul trecut, să fie anihilat și cu ajutorul acestor suporteri minunați. O intrare tare, din păcate, de cartonaș galben al lui Mustivar. Foarte tare a intrat capitanul Petrolului, Sonny Mustivar. Primește cartonașul galben pe merit. Tânărul Davis, faultat, are 20 de ani și deja 6 selecții în naționala țării Galilor. Davis, crescut de Swansea. Petrolul, așa cum aminteai și la începutul acestei transmisii, a reușit un miracol în fața unei echipe venite din prima ligă engleză, acel 3-1 cu Liverpool, echipă ce era campioana Angliei în anul 1966, anul în care Anglia a câștigat titlul mondial. Aici la Ploiești, Roger Hunt, campion mondial cu naționala Angliei, reușea să înscrie atunci pentru Liverpool, însă Virgil Dridea, Sandu Boc și Mircea Dridea au reușit să înscrie pentru acea victorie fantastică a Petrolului, singura victorie a unei echipe românești împotriva lui Liverpool. Pozuelo, într-o poziție foarte bună Pozuelo, însă s-a repliat extraordinar Mustivar. Hamza. Pozuelo, piciorul un pic cam sus ridicat, însă arbitrul grec lasă jocul liber. Priso nu a reușit să descurce bine. O problemă pe acea bandă a defensivei lui Swansea. Neil Taylor s-a accidentat și joacă Davis, revine în poziția sa de sezonul trecut. Geraldo cu exteriorul a încercat o pasă pentru urcarea lui Bugema, însă mingea a fost recuperată de Angel Rangel și acum Donnelly. O intrare tare a lui Geraldo, chemat la ordine fundașul portughez. Interesantă opțiunea arbitrului Cuculakis, aceea de a nu lăsa atacul să continue și de a atrage atenția lui Geraldo, întrerupând acest atac. Totuși, cei de la Swansea erau în posesia balonului și puteau dezvolta periculos pentru noi această fază ofensivă. Angel Rangel schimbă cu Chico. Remarcam cât de mulți spanioli sunt și în această formulă. La un moment dat, Swansea juca cu 6 spanioli în prima manșă. În fața Petrolului sunt 7 în total în lot. Dore controlează această minge. A trimis un balon în flancul stâng, acum mingea ajunge la Mustivar, din nou Dore. Mult mai sigură pe ea această echipă a Petrolului față de formula pe care am văzut-o în țara Galilor. Minge lansat acolo, cade Hamza și nu se dictează nimic. Contra, a căzut foarte rău Hamza. Sunt proteste din partea suporterilor, dar și din partea jucătorilor Petrolului. Din păcate Hamza suferă acolo în careu. Să sperăm că nu este o accidentare gravă, deși din păcate la ce vedem ar putea să fie nevoie de schimbare. Un nou jucător al Petrolului primește cartonașul galben pentru proteste. După ce Mustivar a primit mai devreme cartonașul galben, încă un jucător al Petrolului primește un avertisment. Vedem această fază cu Hamza care se luptă cu Chico și cred că este o cădere totuși prea ușoară a lui Hamza pentru a se evita lovitură de la 11 metri. Nu se poate vorbi de... A existat contact între cei doi, însă Hamza a căzut destul de ușor. Contra e foarte nervos, îl are pe bancă pe Abel Camara, cel care a intrat în repriza secundă la Swansea și a jucat foarte bine. Da, mai ales că atunci a fost folosit de asemenea într-o poziție un pic forțată pentru el, cea de mijlocaș stânga, Grozav fiind mutat atunci în spatele vârfului de atac. Va fi... Poate aici se vede mai bine.
Da, îl lovește în pulpă în spate Cico pe Hamza. Aici se va vedea probabil și mai bine exact. Piciorul de sprijin îi fuge lui Hamza. Era însă greu de tot să dea penalti Kukulakis la această fază. Mi se pare că totuși există contact acolo. Nu știu cât de bine l-a văzut Kukulakis acest contact, însă el a existat. Mi se pare totuși că era greu să se dicteze lovitură de la 11 metri, deși Swansea a fost învinsă în ultima etapă în Premier League la Londra de Tottenham cu un penalti acordat mai ușor decât acesta. În această fază o înfrângere doar cu 1-0 pentru Swansea la Londra în fața unei forțe precum Tottenham și, cum spuneam, dintr-un penalti ușor acordat pentru formația londoneză. Revenim în joc. Hamza, din fericire pentru noi, dă impresia că poate reintra și el pe teren. Deocamdată este în afara suprafeței de joc. Tore este blocat, însă mingea rămâne în posesia noastră de la Mustivar, întoarsă pentru Hoban. Da, Hamza va reveni pe teren. De Lucas pentru Al Senat, din nou De Lucas. Pare să rămână fără idei. Spaniolul abia acum găsește o soluție. Trecere frumoasă a lui Al Senat în stilul caracteristic Al Senat. Traversează terenul, îl are în stânga pe Guilherme. Al Senat însă nu-l vede și este până la urmă blocat. Mustivar a fost blocat de Pablo Hernandez. Diferență enormă de experiență între Pablo Hernandez, fost jucător al Valenciei în Champions League, cu gol pe Old Trafford în fața lui Manchester United, și Sonny Mustivar, jucător adus din Liga a 3-a franceză, ca și Damien Bugema. Da, la Damien Bugema ești un pic generos. El a venit chiar din Liga a 4-a franceză. Liga a 3 era un ideal pentru el. Avem o imagine pe Bugema, cel care reușea să marcheze un gol atât de frumos în precedenta manșă din preliminarele Europa League la Arnhem, acolo unde Petrolul a reușit o victorie fantastică pe terenul ocupantei locului 4 din campionatul Olandei în sezonul trecut. Sare Guilherme și va fi o repunere pentru formația noastră. Guilherme, care a fost anunțat de managerul Stelei, Mihai Stoica, pe lista de ținte a Stelei pentru participarea în grupele Ligii Campionilor. Jucător cu care Steaua ar urma să se întărească, însă a venit rapid și replica lui Cosmin Contra, antrenorul Petrolului, a afirmat că el se va opune unei plecări a lui Guilherme la Steaua și crede că are potențial pentru a juca în străinătate. Da, s-au opus și plecării lui Bochila și nu a ieșit tocmai bine lui Cosmin Contra. Vom vedea ce se va întâmpla în aceste ultime zile de transferuri. Până pe 2 septembrie se pot face. Hamza, din păcate, nu a fost foarte concentrat la această fază, însă primește aplauze generoase din partea fanilor. Fi rămas un pic dereglat după acel duel cu Cico și să-și revină. El, de asemenea, este dator publicului ploieștean, în primul rând, pentru evoluția foarte modestă pe care a avut-o în prima manșă la Swansea. Au fost câțiva jucători de nerecunoscut. Vedem această încercare de recuperare a lui Dore. Până la urmă mingea ajunge în posesia echipei noastre și să remarcăm cât de ușor, cât de rapid reușesc jucătorii lui Contra să recupereze mingea. Sigur, în această seară Petrolul joacă totuși împotriva unei cu totul alte formații decât cea pe care am înfruntat-o în prima manșă, cu alți 6 titulari atunci în teren Swansea. Sonny Al Senat încearcă să găsească o soluție. Minge la bătaie pentru Dore. Cico foarte sigur pe el, așa cum s-a întâmplat în toate partidele din acest sezon. O pasă pentru Donnelly. E offside la Donnelly. Un puști care este starul echipei de rezerve a lui Swansea. Mihai Laudrup îi dă șansa acum să joace încă din primul minut într-o partidă din Europa. Hamza preferă varianta simplă, însă nici ea foarte corectă. Priso, Mustivar și acum De Lucas. Guilherme liber în banda stângă, însă îl ignoră și De Lucas, așa cum a făcut-o mai devreme Sonny Al Senat. Mustivar, foarte important la mijlocul terenului, poate singurul jucător care s-a ridicat la înălțimea partidei, să spunem, acum o săptămână la Swansea. O minge a lui Pozuelo, balonul ajunge într-o poziție periculoasă pentru defensiva noastră. Donnelly șutează, însă pe lângă poarta lui Bornescu. Este prima fază de atac care îl are în prim plan pe tânărul atacant englez, născut în Irlanda de Nord. Are nume de Irlanda de Nord, dar joacă pentru Anglia. Un jucător pe care Liverpool l-a avut acum 2 ani, atunci când avea 19 ani. Însă până la urmă el a ales să vină la Swansea de la o echipă micuță din Irlanda de Nord. Geraldo a aruncat o minge care din păcate ajunge doar la Cico, de la acesta la De Guzman și acum Pozuelo.
Balonul din nou la De Guzman, jucătorul de origine canadiană, dar care joacă însă pentru naționala Olandei. Să vedem cum declanșăm acest contraatac. Mult prea greu însă Dore. Și atacul lui Miciu este blocat de un Vauban care s-a sacrificat în această fază. Suntem 66 de evenimente, 40 de milioane de dolari premii garantate. Noi suntem World Championship of Online Poker. Vauban și-a revenit rapid după acel tampon al lui Miciu. Vertical pentru Dore. Priso într-o poziție bună. Continuă camerunezul Priso. Însă a fost blocat de Davis. Din nou Rory Donnelly cade în duelul cu Geraldo și obține lovitura liberă. Trebuie să facem o rectificare față de o informație pe care am prezentat-o mai devreme. Suntem doar cu un cartonaș galben în acest meci, cel primit de Mustivar. Iar de la Swansea a primit cartonașul galben de Guzman și nu Chico, cum am prezentat mai devreme. Egalitate din acest punct de vedere, egalitate și pe tabelă. 0-0 în această manșă secundă dintre Petrolul și Swansea. Petrolul cu o acțiune foarte interesantă. O minge pentru Hamza din partea lui De Lucas. Însă spaniolul, altfel un jucător rafinat și cu niște pase precise, n-a reușit să găsească traiectoria optimă pentru această lansare. Din nou, recuperarea lui Mustivar. De Lucas. De Lucas pentru Hamza. Blocat Hamza. Chico acum a schimbat cu Pozuelo, este la limita offside-ului Tonali, este preferat însă în stânga Pablo Hernandez. Pablo Hernandez, care poate juca foarte bine în ambele flancuri, a jucat în flancul drept al atacului lui Swansea în prima manșă, acum joacă în stânga. Chico, cum spuneam, se implică foarte mult și în jocul de recuperare, este un goalgetter atipic cu o contribuție foarte mare și în jocul de la mijlocul terenului. Miciu este cel despre care vorbeam mai devreme. Miciu, un atacant pe care Arsenal și îl dorește în continuare în această perioadă de final în fereastra de transferuri. Suporterii Petrolului cred în continuare. Mii și mii de fulare sunt afișate, sunt ridicate deasupra capului în peluza de pe stadionul Ilie Oană. Aici Geraldo este în interiorul jumătății de teren a celor de la Swansea. Un balon trimis către Dore, prelungirea acestuia către Bugema. Bugema este în careul lui Swansea. O minge care este întoarsă acum către Guilherme. Din păcate însă recuperează cei de la Swansea. Să vedem contraatacul acesta. O minge pentru Donnelly. Nu este aruncare de la margine. Offside din nou. Offside din nou. Nu înțelege ce se întâmplă. Nu a fost însă semnalizat și de asistent. Offside-ul pe care ți s-a părut evident că a fost. De Guzman. De Guzman împiedicat de Hamza. Foarte bine Hamza. L-a presat acolo pe internaționalul olandez. Împrumutat de Villarreal la Swansea. Pablo pentru Amat. Și acum Angel Rangel. Miciu domină aceste dueluri aeriene, un atacant atipic acest Miciu. La 25 de ani nu se știa absolut nimic de el, iată la 27 de ani, valorând 25 de milioane de euro. Numai 2 ani, cota sa a crescut enorm după un an foarte bun la Rayo, a continuat foarte bine la Swansea. Priso ia pasa lui Dore. Acolo însă se luptă Amat și este lovitură liberă pentru Petrolul. Foarte bun jocul făcut de Dore, jocul său de pivot. Obține aici o lovitură liberă. Să sperăm că aceste lovituri libere pe care le obținem vor fi mai bine utilizate. Loviturile libere executate de De Lucas vor fi mai inspirate. Așteptăm ca înălțimea impresionantă a lui Dore să fie pusă în valoare și în aceste faze fixe. Și de ce nu a lui Geraldo? Pentru că l-am văzut marcând goluri importante pentru Petrolul. Geraldo a marcat în Cupa României un gol la Galați foarte important. Să vedem execuția lui De Lucas. Geraldo intră și el acolo în centru. Centrarea este respinsă de Miciu. Exact ce spuneam, spaniolul se implică foarte mult la aceste faze defensive. Clar cel mai bun jucător al lui Swansea în sezonul trecut, un sezon extraordinar, fără precedent în istoria clubului galesc, locul 9 în Premier League și câștigarea Cupei Ligii. Alsenat a aruncat de câteva ori până acum lung în careul lui Swansea. Să vedem acum haitianul ce reușește.
Din păcate, balonul este respins de Amat, destul de precis. Preluarea lui Donnelly, de la acesta la Miciu. Ajută și Pablo Hernandez, un exterior la care trebuie să iasă Bornescu și o face. Iată, la primul său meci în acest sezon, Bornescu are o primă intervenție importantă, ieșind și blocând acest contraatac periculos al lui Swansea. Pablo pentru Miciu, din nou cu capul pentru Rory Donnelly, însă acolo se descurcă bine Guilherme și acum Al Senat continuă haitianul și pasează bine pentru Hamza. Dacă avea puțin noroc, putea continua această fază. Hamza Younes. Aruncare de la margine pentru Swansea. Galezii încep să tragă de timp, lucru un pic neobișnuit pentru o echipă britanică. Petrolul n-a reușit totuși în acest sezon, să ne aducem aminte, pe stadionul său să învingă nicio echipă rezonabilă, să spunem așa. Singura formație învinsă aici a fost Vikingur la începutul campaniei în preliminariile Europa League, o formație totuși de amatori feroezi. Apoi însă nici în campionat și nici în preliminarele Europa League, când a întâlnit-o pe viteze, Petrolul n-a reușit să se impună, însă face o primă repriză până acum, 25 de minute bune. Sigur, Contra spera ca în aceste 25 de minute deja echipa sa să aibă măcar un gol marcat. Îl vedem pe Bugema cu un exterior, acolo însă mingea nu ajunge la Hamza, a fost respinsă, însă vom rămâne în ofensivă cu această aruncare de la marginea lui Guilherme. Prea moale Bugema ceva mai devreme, acum De Lucas obligat să paseze la Hoban. Toți jucătorii în jumătatea lui Swansea. Lucrul ăsta nu s-a întâmplat în tur. Donnelly beneficiază de această pasă perfectă, însă Donnelly nu are viteză și vine De Lucas să închidă culoarul. Pasează însă pentru Pablo. Pablo încearcă să-l păcălească pe Geraldo, însă are experiență portughezul. Cert este că nu mai asistăm la acea diferență mare de clasă dintre cele două formații pe care am văzut-o în prima manșă. Să vedem cum scăpăm de acest atac periculos al celor de la Swansea. De Lucas pentru Mustivar a fost acolo. Acum prins, o pierde balonul într-o zonă periculoasă. Să vedem această fază cu centrarea lui Davis. Și acolo cât de bine reușește să intervină până la urmă Geraldo și să respingă. Extraordinară intervenție acestuia. Hamza, într-o zonă însă în care el ar fi trebuit să primească pasa, este doar Chico. De Guzman pentru Rangel. Galezii simt că se poate. Câteva faze mai legate. Pablo, intervenția lui Hoban, excelent Hoban, greșește Bugema de această dată. Pozuelo a marcat și el în acel 5-1 de acum o săptămână. Pablo, intrarea lui De Lucas, spanioli între ei. De Lucas de această dată m-a inspirat. Echipa lui Contra are o cu totul altă agresivitate în joc. Îl vedem în prim plan pe Geraldo. Merită din prima această intervenție și acest prim plan, pentru că vedem aici cât de bine a reușit să intre și să-i sufle mingea lui Pozuelo. Excelent Geraldo cu intervenția, cu o dublă intervenție decisivă, o dublă intervenție care îl face să fie eroul cel puțin din punct de vedere defensiv al acestei partide până acum. O minge a lui Al Senat, sare bine lângă Miciu. Apoi Tore reușește să-și pună în valoare detenta. Se luptă Bugema pentru această minge. Iată-l pe Bugema obținând lovitura liberă. Chico a fost cel care l-a faultat pe Bugema. Chiar dacă fundașul central spaniol este mult mai bine clădit, Bugema a reușit să compenseze și să obțină această lovitură liberă. Să vedem dacă va încerca Hoban direct pe poartă. Are un șut foarte bun. A reușit câteva goluri foarte spectaculoase, mai ales în tricoul celor de la Gaz Metan Mediaș la Ploiești. Da, încă n-a reușit un gol spectaculos de la distanță, însă e momentul să o facă. Minutul 29, Petrolul Swansea 0-0. Șutează Hoban, a ieșit bine, însă Pozuelo din zid și a reușit să respingă. Și acum Jansoni Al Senat. Bornescu este și el la 35 de metri de propria poartă. O minge aruncată către Dore. Jocul de cap al lui Dore este important. Să ne aducem aminte că golul lui Bugema de la Arnhem a ieșit în urma unei astfel de faze în care Dore s-a înălțat bine și l-a obligat pe fundașul advers să devieze către Bugema. O minge trimisă chiar către micuțul mijlocaș francez de care vorbeam mai devreme. Chico este acolo împreună cu Angel. Rangel a rezolvat faza. Îl vedem pe Pozuelo acum, schimbând cu Donnelly. Bun la recuperare Mustivar.
Mustivar foarte bine controlează în fața lui Donnelly. Acum Guilherme calm în fața englezului. A preluat acel balon. Hamza, Bugema, se controlează bine acest atac al Petrolului. Bugema a încercat pentru Guilherme. Păstrează controlul Bugema. Frumoasă această fază de atac a lui Bugema. Centrarea acestuia aduce o lovitură de colț. Aplauze pentru Bugema, care, deși este exilat, să spunem, în acest flanc stâng al atacului echipei sale după transferul lui grozav, se descurcă bine și scoate această lovitură de colț. Cornerul executat de același Bugema. Aglomerație foarte mare în careul de 6 metri a lui Tremel. Execută Bugema pe colțul scurt, minge respinsă, dar ținută în teren de micul Zidane. Bugema trece frumos de Donnelly, centrala lui Bugema. Respinge Pozuelo și acum Foarfeca peste poarta lui Younes Hamza. Cea mai frumoasă fază de până acum acestei partide. Pentru o clipă m-am gândit că poate transferul lui grozav la Terek Grozny nu s-a făcut și a apărut surprinzător pe teren. O foarfecă, iată, din afara careului mare. Superbă această mecanică a loviturii lui Hamza. Din păcate, mingea s-a dus un pic peste poarta lui Tremel. Petrolul joacă însă cu totul altfel și promisiunea pe care ne-a făcut-o Cosmin Contra, că vom vedea o cu totul altă echipă decât cea pe care am văzut-o în țara Galilor, se confirmă. Avem un alt joc din partea echipei ploieștene. Suporterii și ei mulțumiți de cum joacă echipa lui Contra sunt în continuare alături cu vocile lor, mii de voci alături de cei 11 jucători ai lui Contra. Davis, Donnelly, însă Donnelly nu este Boni și lucrul ăsta se vede. Nici 12 milioane de lire sterline, nu sunt 50.000 să spunem cât o fi costat Donnelly sau ceva de genul acesta. Priso ia cam mult timp să se gândească. Camerunezul a dus de la CSKA Sofia, îl găsește acum pe De Lucas și acum Geraldo, invitat și el să avanseze. Geraldo pasează, însă acolo nu a fost nici Dore și nici Hamza. Însă o echipă a lui Swansea, care practic a dezmembrat-o pe Petrolul în prima manșă, este acum obligată să joace în cea mai mare parte a meciului în propria jumătate de teren. Deja suporterii Petrolului îl simt pe Tremel că acesta trage de timp și nu sunt departe de adevăr. Iată, după numai o jumătate de oră de joc, Tremel simte nevoia să mai tempereze elanul ofensiv al echipei lui Contra. A reușit să strângă bine acolo Guilherme, a trimis lui Al Senat, doi jucători de flanc excelenți în defensivă pentru Petrolul. De Lucas a fost obligat să trimită în afara terenului, mi s-a părut. Mingea atinsă de spaniol până la urmă, dar de un alt spaniol. E vorba de Pablo Hernandez. Din nou De Lucas n-a fost ajutat deloc la fază de mai devreme și era supărat. Guilherme, lângă el Bugema. Guilherme are varianta în centru și până la urmă Mustivar reușește o preluare bună în fața lui Donnelly. Geraldo pentru De Lucas. De la el se așteaptă sclipirea, de la el se așteaptă pasa decisivă. Să vedem acum pe Hoban. Hoban înalță o minge pentru viteza lui Priso, însă nu ajunge camerunezul. Îi repune din colțul care de 6 metri a lui Gerhard Tremel. La 34 de ani în această vară a semnat o prelungire a contractului pe încă 2 ani pentru Swansea. A meritat această prelungire de contract pentru că a apărat în finala Cupei Ligii pe Wembley atunci când Swansea a obținut primul său trofeu major dintr-o istorie de 100 de ani. A prelungit acolo Hamza, însă doar până la Chico. Spaniolul caută o soluție pentru a dezvolta atacul. L-a găsit pe Pablo Hernandez, de la acesta la De Guzman. De Guzman încearcă să continue cu Pozuelo. L-a găsit pe spaniol. Acum Angel Rangel. Sunt numai puțin de 6 jucători spanioli în acest prim 11 al lui Swansea. Balon întors la Al Senat. Se dezvoltă în dreapta atacul Petrolului, acolo unde echipa lui Contra a fost mai puternică în această primă jumătate de oră a meciului. De la Al Senat pentru Priso. Priso încearcă pentru Dore. Nu este Hamza acolo. Continuare pentru Priso. Însă mingea a fost trimisă prea puternic și până la urmă mijlocașul camerunez n-a mai avut ce să facă. N-a ieșit combinația cu Hamza. Este în continuare 0-0 între Petrolul și Swansea. Însă felul în care se desfășoară această partidă ne dă speranțe măcar pentru o victorie de prestigiu a Petrolului în fața unei echipe cu o forță demnă de remarcat din Premier League. Donnelly
din nou într-o poziție suspectă. Continuă această fază Pablo. Hoban pentru Priso. Se așteaptă multe de la Priso în acea bandă dreaptă. Priso ar trebui să treacă de Guzman, însă scapă mingea în afara terenului. Nu este însă cea mai bună zi pentru Priso, cel puțin în prima jumătate de oră. Camerunezul a stricat multe faze. Foarte frumos cadou de mai devreme cu acel copil care privește prin gard această dispută. Sperăm ca aceste zăbrele care deocamdată stau în fața Petrolului în drumul către grupele Europa League să fie printr-o minune rupte. Deocamdată scorul este 0-0. Sigur, Petrolul are nevoie de 4 goluri marcate în acest meci, dar continuăm să sperăm într-o minune pe care să o reușească echipa lui Contra, precum acel 4-0 pe care Contra reușea cu Getafe în fața Barcelonei în Cupa Spaniei, rezultat la care a făcut trimitere Contra după prima manșă. Hamza, lângă el este Amat. Hamza insistă și obține lovitura de colț. Și atunci Contra împreună cu Getafe reușea să întoarcă o înfrângere în prima manșă suferită în Cupa Spaniei în fața Barcelonei cu 5-2. Multe lovituri libere, multe cornere pe care Petrolul le-a avut în prima repriză până acum în 35 de minute. Însă, deocamdată, în spațiul aerian, cei de la Swansea s-au descurcat bine. Să vedem ce se va întâmpla acum la această lovitură de colț pe care o execută Bugema. Tore este în continuare în centrul careului, flancat acolo de Chico. Mingea se îndreaptă în acea zonă, însă balonul lovit de Hoban se duce până la urmă departe de poarta lui Tremel. Da, scăpase Hoban de marcaj. Era o posibilitate destul de bună. În păcate nu a reușit să nimerească poarta. S-a invocat foarte mult în ultimele zile la Ploiești spiritul acela al echipei din 1966. Fanii Petrolului au împunzit orașul cu postere pe care scria Petrolul Liverpool 3-1, Petrolul Swansea 4-0. Să vedem ce se va întâmpla. Guilherme pentru Hamza, nu a fost însă cea mai bună pasă a brazilianului. Și acum din nou Guilherme obligat să-l oprească pe Pozuelo. A fost însă fault. Un pic cam energic Guilherme de această dată. Guilherme rămâne unul dintre punctele de referință pentru Petrolul în acest moment, unde cei mai valoroși jucători ai acestei echipe. Minge întoarsă de Angel Rangel pentru Chico. Chico obișnuit să pornească mereu construcția atacului cu pase lungi. Acum însă a fost un atac blocat de defensiva Petrolului. O minge a lui Alsenat pentru Tore. Tore îl are în față pe Amat. Întoarce această minge. Încearcă o combinație acolo cu Bugema și să remarcăm că cei doi jucători de flanc de la Petrolul din linia de mijloc s-au schimbat. Priso a ajuns acum în stânga, iar Bugema a trecut în dreapta. Guilherme în stânga. În fața lui este Pozuelo. O fentă a brazilianului, să nu uităm că de aici a pornit singurul gol al Petrolului, cel al lui Grozav, de la o centrare a lui Guilherme. Recuperează însă cei de la Swansea. Da, Davis, o minge la bătaie pentru Donnelly. Nu reușește să câștige acest duel puștul lui Laudrup, care sunt sigur că a dormit destul de greu azi noapte. Nu-l vedem foarte concentrat la meci. Primul său meci în tricoul lui Swansea. Și singurul șut al celor de la Swansea a fost trimis de Donnelly până acum către poarta lui Bornescu. Din fericire, un șut care nu a prins spațiul porții lui Bornescu. Se joacă intens, cu multe acțiuni de atac, dar deocamdată fără reușite deosebite. A fost acea foarfecă a lui Hamza care ne-a luat ochii, însă n-au fost totuși cu adevărat ocazii de gol în 37 de minute, 38 de minute câte s-au jucat până acum. Guilherme așteaptă o demarcare a lui Dore. Până la urmă preferă o pasă scurtă pentru Priso. Să vedem cum se va descurca camerunezul în acest flanc stâng. Deocamdată Geraldo încearcă pentru demarcarea lui Dore. Dore nu este în offside. Este urmărit acolo de Amat. Să vedem ce va reuși jucătorul centrafrican. Dore întoarce pentru Priso. Ajută acolo și Guilherme. Centrarea brazilianului. A reușit să se respingă de acolo Davis. Precis până la Pozuelo. Și acum contraatac a lui Swansea cu Michu. Are varianta unei pase pentru Donnelly. Mingea ajunge la englez. Acesta a încercat să-i trimită din prima lui Michu. Însă Donnelly, așa cum ai spus și mai devreme, nu este totuși Boni. Da, cam așa arăta Wrexham în urmă cu 18 ani pe acest stadion. Petrolul a reușit să se califice. O altă echipă galeză. Wrexham acum în Liga 5-a din campionatul Angliei. Iată-l pe Pozuelo. Din nou Donnelly într-o poziție bună. Donnelly încearcă trecerea spectaculoasă, însă iese Bornescu și se sacrifică acolo. Reușește să prindă mingea. A fost
și un pic lovit. Foarte bun și blocajul pe care l-a făcut Geraldo în fața lui Donnelly. S-a văzut clar diferența totuși de experiență și de clasă dintre cei doi jucători. Geraldo n-a avut nicio problemă să-l anihileze pe Donnelly în această situație totuși periculoasă de 1 la 1. Da, l-a lovit cu genunchiul în cap acolo Donnelly pe Bornescu. Tind să cred însă că nu a fost ceva intenționat. Nu, el este împins de Geraldo și de aceea ajunge să lovească pe Bornescu. De Lucas. Spaniolul pentru Guilherme n-a fost cea mai bună pasă, dar Guilherme obține o aruncare de la margine. Intrăm în ultimele 5 minute ale acestei prime reprize. Petrol încearcă un nou atac, o deviere bună a lui Dore pentru Hamza. Hamza l-are în apropierea sa pe Bugema. Cade acolo, ajută Bugema. Acesta preia, să vedem dacă va reuși să-și facă un culoar pentru centrare. Bugema întâmpinat de 3 jucători de la Swansea. Obține lovitura liberă după un foul făcut acolo de Chico. Spaniol, dar foarte agresiv. Fundașii lui Mihail Laudrup. Foarte bun Bugema în această primă repriză. Un control excelent. Ne aduce aminte de felul în care juca în primele meciuri după venirea sa la Petrolul. Micul Zidane este practic recâștigat de Cosmin Contra și parcă faptul că Grozav nu mai este pe teren îl ajută pe Bugema să ia mai mult prin planul, să aibă mai multă inițiativă. Da, Petrolul dă impresia unei echipe fără un număr 10. În rest, totul pare să meargă ok, adică fără un om care să paseze decisiv pentru cele două vârfuri, Hamza și Dore. Să vedem această lovitură liberă, minutul 41. Scorul este în continuare 0-0. Posibilitate foarte bună pentru Bugema. Centrarea lui Bugema este prea puternică și este în afara terenului. Și dacă n-a vrut chiar foarte mult de la această fază, o execuție surprinzătoare la vincul, la colțul lung. În fine, s-a mai pierdut o șansă. Cosmin Contra ar fi vrut ca în prima repriză echipa sa să marcheze 2 goluri pentru a avea o șansă reală la calificare, dar dincolo de această calificare ce pare să se depărteze tot mai mult de Petrolul, rămâne totuși evoluția solidă, onorabilă a echipei lui Contra în această primă repriză. Recuperarea celor de la Swansea acum, o încercare de lansare pentru Donnelly, pe care Pozuelo a trimis o pasă subtilă a lui Pozuelo, dar mingea până la urmă s-a dus departe de Donnelly. Pozuelo a reușit să marcheze în preliminarele Europa League și împotriva lui Malmo și împotriva celor de la Petrolul în partida tur. Este Davis, mingea însă recuperată de Mustivar. Bugema, din nou Mustivar și acum Guilherme. Mustivar a încercat vertical, însă Chico a fost foarte bine poziționat și acum recuperarea lui Hoban. Accidentarea lui Manas l-a obligat pe Contra să joace cu Hoban în această poziție și acum Bugema, De Lucas este în centru, Bugema așteaptă prea mult Bugema la această fază, vine Hoban, fenta lui Hoban cade, dar reușește să prelungească această minge. Priso într-o poziție bună, preluarea lui Priso este însă Prima oară nici n-am crezut că este preluare, ci o pasă pentru un Dore care totuși era la pământ. Păcat pentru cum cursese această fază, pentru efortul lui Dore de a-i prelungi această minge excelentă lui Priso. Din nou o minge pentru Dore. Acolo se obține până la urmă o lovitură de colț. A fost o prelungire a lui Hamza care a dus la acest nou corner. Păcat că aceste numeroase faze fixe ofensive pe care Petrolul le-a avut până acum nu s-au transformat nici măcar una într-o fază periculoasă. Poate Mihail Laudrup așa a gândit, cu multe faze fixe, pentru că are pe cine se baza. Centrarea lui Bugema pentru Dore. Hamza! Uriașă ratare. Continuă această fază cu o nouă centrare care cade pe plasă și din nou corner. Uriașă ratarea lui Hamza Younes. Revedem această fază cu mingea lui Bugema. Acolo o prelungire excelentă reușită de Dore și Hamza reușește să trimită acest balon care a reușit să respingă până la urmă. Dar dacă nu era cu echipierul său din spate, totuși mingea se ducea în poartă. Tremel era până la urmă învins, a reușit să atenueze acel balon, dar mingea a fost până la urmă salvată de pe linia porții. Uriașă ocazie de gol. De Lucas se mută în celălalt colț al terenului pentru a executa această lovitură de colț. De Lucas și din nou suntem periculoși în centrul careului celor de la Swansea. Însă de această dată n-a mai reușit Dore sau vreun coechipierul al său să devieze la acea centrare bună a lui De Lucas. O încercare de minge trimisă pentru detenta lui Hamza. Acolo a sărit foarte bine și Geraldo.
Presiune foarte, foarte bună pe care Petrolul o reușește constant pe parcursul acestei reprize și care s-a accentuat spre finalul acestei prime jumătăți a meciului. Guilherme așteaptă Guilherme, pasa asta este pentru Hamza. Hamza preia foarte bine, îl așteaptă pe Priso. Hamza pasează pentru Priso, prea lung. Priso nu a înțeles ce a vrut Hamza din prima, pentru că ar fi fost mult mai periculos dacă ar fi reușit să intre pe acel culoar imediat. Revedem ocazia mare a Petrolului cu preluarea lui Hamza. A fost și un pic de hands acolo, însă până la urmă totul s-a terminat cu un corner. Da, mingea a fost salvată totuși din spatele lui Tremel de veteranul Leon Britton. Iată-l pe cel care a preluat banderola de capitan de la Ashley Williams, salvându-și echipa în această situație limită. Avem un minut de prelungire pentru această primă jumătate a meciului. Bugema pentru un ultim atac al Petrolului în această repriză. Guilherme, Geraldo, pressing făcut avansat de cei de la Swansea, însă jocul de pase al celor de la Petrolul funcționează bine și o nouă lovitură liberă. De foarte multe ori cei de la Swansea au reușit să taie acest joc de pase al Petrolului cu faulturi repetate. E un galben pentru Jordi Amat. Nu i-a lăsat pe jucătorii Petrolului să execute repede și probabil va fi ultima fază a acestei prime reprize contra. Îi arată lui De Luca să arunce mingea în careu. Este lăsat până la urmă Guilherme să execute. La limita offside-ului sunt numai puțin de 6 jucători ai Petrolului. Să vedem execuția lui Guilherme. Geraldo este cel care se duce acolo, să Dore cu capul. Dore nu avea însă o poziție favorabilă și mingea trece peste poartă. O primă repriză în care suporterii Petrolului au crezut, jucătorii Petrolului au crezut, însă din păcate scorul rămâne 0-0. Da, păcat, cât de bine ar fi fost pentru Petrolul să intre măcar cu un 1-0 la pauză. Aici apărarea avansată a celor de la Swansea nu a funcționat. Dore și-a pus încă o dată în valoare detenta și iată-l pe Tremel deja ușor jenant, trecând de timp și în aceste ultime secunde ale primei reprize. La pauză așadar, Petrolul și câștigătoarea cu formulă și mai ofensivă din partea Petrolului pentru această repriză secundă, cu Teixeira și Camara intrați în teren. Un jucător care evolua mai retras, De Luca s-a fost scos de pe teren, e adevărat, și vârful Dore a fost schimbat, dar cred că această formulă pentru repriza a doua a lui Contra este și mai ofensivă, sigur și cu riscuri mai multe asumate, dar această echipă a lui Swansea chiar pare a fi o formulă ce poate fi învinsă aici la Ploiești. Teixeira! Ce șut frumos a trimis la prima sa acțiune noul intrat Teixeira și o primă intervenție a lui Tremel, care ne-a arătat de ce germanul a primit încă 2 ani de contract cu Swansea. Da, Felipe Teixeira, efect imediat al schimbării făcute de Cosmin Contra și din nou lovitură de colț, așa cum s-a întâmplat de multe ori în prima repriză. Până acum au reușit să controleze destul de bine fundașii lui Swansea, dar și atacanții, pentru că vine și miciul de obicei. Centrarea acum este pentru Hoban. Posuelo, într-o situație grea, trimite cât mai departe de careul supraaglomerat al lui Tremel. E și mai greu la aceste faze fixe față de prima repriză, pentru că nu mai avem pe Dore în teren, cel care reprezenta principalul argument al Petrolului în astfel de situații de joc. Iată-l pe Geraldo, rămas avansat încercând să devieze, însă mingea n-a ajuns la Camara și este controlată acum de Britton. Capitanul lui Swansea a salvat de pe linia porții la cea mai mare ocazie de gol a Petrolului în prima repriză, la o minge trimisă de Hamza și care reușise să treacă de barajul brațelor lui Tremel. Alunecă neamțul. Minge recuperată de Priso și acum Teixeira a încercat să-l păcălească pe Chico. Nu a ieșit, însă vine din nou Priso. Priso. Pasa cu călcâiul la lui Priso era previzibilă, până la urmă oprită de Angel Rangel. Și acum Mustivar, Teixeira, el este dispatcherul. Teixeira pentru Abel Camara, urcă Abel Camara, Camara! Iese Tremel și reușește să-i fure mingea, îl păcălise acolo Camara pe Jordi Amat. Cât de bine a făcut acolo jocul de pivot, cât de bine a protejat. Păcat că acea preluare, e adevărat una dificilă, nu i-a ieșit, dar a fost aproape să treseze acest balon, să-l stăpânească și apoi să rămână singur cu Tremel. Oricum, elegant în fața lui Donnelly. Și acum Mustivar, Teixeira, într-o situație grea Teixeira. Din nou Sonny Mustivar, are varianta Guilherme, o alege rapid și brazilianul poate declanșa acest atac. Pasă greșită a lui Guilherme, din nou Teixeira. Avem în acest moment un singur mijlocaș defensiv pe Mustivar în fața liniei de 4 apărători, iar Teixeira joacă în linie cu Bugema
și cu Hamza ajutându-l pe Camara. Să nu uităm și pe Priso, care se demarcă acum în partea dreaptă, așteptând o pasă de la Al Senat. Al Senat cu câteva incursiuni foarte interesante și în prima repriză. Acum alunecă, dar este acolo la recuperare Bugema. Presiunea celor de la Petrolul încă din primele minute ale reprize secunde. Geraldo îl găsește în centru pe Teixeira. Acesta a intrat dezvolt în meci, a încercat o pasă subtilă acolo pentru Priso, însă s-a descurcat defensiva lui Swansea. Recuperare foarte bună a singurului mijlocaș defensiv, cum spunea Mustibar. Acum urcarea lui Hoban. Este lăsat avantaj, acolo până la urmă se aude fluierul lui Kukulakis și va fi lovitură liberă pentru Petrolul. Degeaba se plânge Posuelo, a fost un faul foarte clar, probabil că cei de la Petrolul ar trebui să se plângă. S-a lovit la mână destul de rău, a Senat, îl vedem la marginea terenului primind îngrijiri, s-a executat repede, însă cei de la Swansea ies din defensivă cu pase scurte, așa cum îi place lui Laudrup. Recuperarea lui Guilherme, Guilherme avansează, Guilherme continuă această fază, Guilherme împins de Jordi Amat și este lovitură liberă. Teixeira face semn că mingea este a lui, vrea și Guilherme să execute, însă protestele lui Jordi Amat sunt în momentul acesta penibile. A fost fault evident chiar în fața arbitrului Jordi Amat. 2 meciuri în Naționala Cataluniei. El a venit de la Espanyol Barcelona pentru 3,2 milioane de euro. Iar noi ne întrebăm cu toții de ce toți cei 11 jucători pe care i-a avut la începutul meciului în țara Galilor contra au clacat cu toții atunci. De ce le-a fost atât de teamă de această echipă a lui Swansea? Sigur, formula este mult schimbată față de prima manșă, dar vedem jucătorii lui Contra care au mult mai mult curaj, mult mai multă inițiativă în această partidă de la Ploiești. Probabil că și sprijinul publicului contează foarte mult. Să vedem ce se întâmplă în această fază. Nu mai este De Lucas pe teren, astfel că Guilherme este clar candidatul pentru a executa această lovitură liberă dintr-o poziție foarte bună pentru un stângaci. Nu știu dacă distanța este respectată acolo față de minge, zidul este un pic cam avansat. Guilherme se îndreaptă spre balon, Guilherme reține însă Tremel. A șutat pe centrul porții, din păcate, Guilherme. Nicio problemă pentru Gerhard Tremel. Suporterii însă continuă să spere. Neamțul trage de timp cât poate. Degajarea sa este până la Mustivar. Mustivar înalță această minge pentru Hamza, care se implică bine în această fază. Teixeira reprimește de la Hamza. Nu a ieșit foarte bine această fază a Petrolului și Swansea recuperează. Vine Geraldo! Șutul său este însă foarte aplaudat de fanii Petrolului. Da, probabil că aplauzele sunt în primul rând pentru simțul de anticipație și pentru felul în care a reușit să intercepteze acel balon, însă avea câteva opțiuni mai bune pentru a continua această fază, dar asta este. Petrolul arată însă foarte bine și în această repriză secundă, iar Mihail Laudrup, așa cum remarcai și la începutul acestui meci, simte nevoia să iasă, să se ridice în picioare, să iasă la marginea terenului, lucru pe care nu prea l-a făcut la partida din prima manșă. Iată-l pe Priso. Al Senat este demarcat. Priso însă o ia spre centru. Priso cu o minge pentru Camara. Camara centrează! Oh, cât de bine a intervenit acolo Angel Rachel din fața lui Hamza. Cât de bine a intervenit aici experimentatul fundaș dreapta. Cât de bine a intrat Priso în această fază. A reușit să destabilizeze defensiva lui Swansea cu câteva mișcări foarte bune. Încet, încet Tremel devine cel mai urât om de pe teren. Fanii Petrolului începe să și tremure, nu? Tremel, da, bineînțeles, pentru aceste atacuri pe care Petrolul le are tot mai incisive. Geraldo, o minge trimisă bine pentru Guilherme. Pornește un nou atac al Petrolului, formația lui Contra într-o permanentă ofensivă. Hoban, incursiunile fundașilor centrali sunt și ele tot mai importante, însă pasa lui Teixeira pentru Camara a fost interceptată de linia defensivă a lui Swansea. De contraatac cu Miciu, care trimite excelent lui Donnelly. Să vedem cum ne descurcăm la această fază cu superioritatea numerică a lui Swansea. Donnelly centrează, bară! Asta este diferența la Ploiești. Publicul parcă împinge mingea în bară și nu în poartă. Au fost 2 autogoluri la partida de la Swansea. Aproape de un autogol și acum Geraldo mi s-a părut că a deviat acea minge, da, Geraldo, spre poarta lui Bornescu. Am scăpat de o fază foarte periculoasă. Miciu cât de bine a reușit să-i paseze același Miciu acum, dar mingea l-a depășit. Miciu i-a pasat perfect lui Donnelly pentru acel contraatac. Foarte frumos aici, Priso prinde picioarele lui Davis. Balonul a ajuns însă la Amat. Control al lui Pablo Hernandez. N-a reușit acolo recuperarea Mustivar, dar o reușește Hamza. Hamza așteaptă, avea varianta Camara, continuă Teixeira cu Bugema.
Vine Guilherme și este foarte liber în acea bandă stângă. Să vedem centrarea brazilianului Guilherme. Centrează pentru Camara, minge deviată. Și acum Bugema așteaptă Mustivar. Șutul său însă trece pe lângă poartă. Petrolul din ce în ce mai curajoasă, dar și din ce în ce mai multe riscuri și asumă echipa lui Cosmin Contra. S-a văzut ceva mai devreme. Da, iată, vedem reluarea cu pasa excelentă a lui Miciu pentru Tonali. Acesta pătrunde, nu își asumă un șut, ci încearcă o centrare pentru Pablo Hernandez. Iar Geraldo reușit și acolo să se întindă. Scăpăm de un al treilea autogol în această dublă dintre Swansea și Petrolul. Noi vedem aceste reluări, însă între timp pe teren, portarul Tremel, după mai multe încercări de a trage de timp, primește în cele din urmă cartonașul galben din partea arbitrului Kukulakis. Zero la 0 în continuare între Petrolul și Swansea, însă fanii continuă să creadă în această încercare temerară a echipei lui Contra de a întoarce o victorie categorică a lui Swansea din prima manșă. Lecția pe care o predă în această seară Galeria Petrolului este una extraordinară. Niciodată nu trebuie să-ți cedezi, să-ți lași la greu jucătorii, indiferent de scorul care se registrează, de exemplu, acum la General. Teixeira cu o pasă foarte bună pentru Hamza. Sunt însă mulți jucători ai lui Swansea în acea zonă a terenului. Încearcă acolo Priso să-l ajute pe Hamza, s-au recuperat cei de la Swansea. Foarte bine, să apare Mustivar. Păcat că scapă mingea în afara terenului. Însă vedem cum Contra îl felicită pe Mustivar. Capitanul echipei este gratulat și cu o palmă prietenească a lui Contra de încurajare. Degajarea lui Tremel este foarte bună. Oprit până la urmă Pozuelo. Este în offside Hamza, însă Amat îl oprește pe Abel Camara. Teixeira involuntar cu cotul a prelungit această minge și acum Sonia al Senat pentru Priso. Nu a faultat Priso în fața lui Britton. Intrare britanică asupra lui Britton a lui Mustivar, însă acțiunea continuă cu pasa pentru Davis. Geraldo Alves reușește recuperarea și acum Priso încearcă să declanșeze un contraatac, însă nu are foarte multe soluții. Vine Pablo și recuperează doar pentru moment. Cel mai bun jucător de pe teren în această seară, deocamdată Geraldo. Din păcate însă vedem un fundaș central, ia prin planul. Am dorit totuși ca un jucător de atac să iasă în prim plan la Petrolul. Foarte bine acolo de Bia Guilherme. Bugema ajută. Avem superioritate în acea zonă a terenului. Să vedem cum ne vom descurca în această situație favorabilă. Bugema cu driblinguri acolo. Centrarea lui Bugema. Însă are acolo Chico o intervenție de nota 10. Continuăm însă acest atac. Se luptă Britton și obține lovitura liberă pentru Swansea. Are experiență Felipe Teixeira, a jucat la Paris Saint-Germain, însă și Britton are mulți ani în Premier League. Un jucător emblematic ce poartă banderola de capitan în această seară pentru Swansea. A fost pe teren pentru formația galeză pe tot drumul care a dus la această ascensiune extraordinară a formației din Swansea, din Liga a 4-a până în prima jumătate din Premier League. Liam Britton a fost mereu în această formulă, în această formație. Ca și Petrolul, Swansea este un produs al pasiunii fanilor. În 2001 clubul a fost vândut cu o liră fanilor, pentru că nimeni nu avea cum să-și asume responsabilitatea de a prelua echipa în Liga a 4-a și până la urmă, iată, acum echipa este pe un drum ascendent. Arbitrul Kukulakis nu l-a văzut pe Bugema, putea să lase jocul să continue, pentru că Bugema intră într-o poziție favorabilă. Să nu uităm că și în prima repriză Kukulakis le-a refuzat un astfel de avantaj celor de la Swansea. Faul făcut asupra lui Mustivar, care și el face o partidă bună, arată ca un adevărat lider în teren pentru echipa lui Contra. Bugema a renunțat la execuția acestei lovituri libere. Iată-l pe Teixeira, trimisând foarte bine la colțul lung și Geraldo a trimis în centru, de unde însă Tremel a reușit să ia fața acolo lui Hamza. De Guzman nu s-a văzut absolut deloc în această repriză secundă olandezul. Acum o pasă pentru Pozuelo, nicio problemă pentru Mircea Bornescu. Mustivar. Ne bucurăm tot mai mult de aceste acțiuni pe care Petrolul le reușește, dar să nu uităm de riscul pe care și l-a asumat Cosmin Contra. Însă
E de riscat în acest moment, suntem în repriza a doua, nu mai avem chiar nimic de pierdut. Jucăm cu un singur fotbalist în fața defensivei, cu Mustivar, mult mai echilibrată așezarea în teren a celor de la Swansea. Un 4-3-3 care sigur acoperă mult mai bine terenul, însă contra riscă. Teixeira conduce acum jocul. Toți jucătorii în 30-35 de metri în jumătatea lui Swansea. Teixeira se încurcă cu Mustivar. Teixeira face un semn și alergă acolo Al Senat. Vine lângă el Davis, însă Al Senat câștigă inteligent această minge. Al Senat cu o centrare la firul ierbii, însă a intervenit bine Jordi Amat. Pablo Hernandez pentru contraatac al lui Swansea, care se mută în flancul drept. Acolo însă Donnelly alunecă, rămâne unul dintre punctele slabe ale celor de la altfel arăta meciul cu Wilfried Bony. Cu siguranță o explicație pentru diferența între felul cum se joacă în această manșă secundă și felul în care s-a jucat în prima manșă este și această prezență a lui Donnelly în locul lui Bony. Iată-l aici pe Priso. Priso cu câteva incursiuni foarte interesante, mai ales în repriza secundă. O minge a lui Camara înapoi pentru Bugema. De la Bugema la Ghierme. Curge bine acest atac al Petrolului. Ghierme în spatele lui Cuculakis. Da, l-a pedepsit pentru cele două faze de mai devreme, în care nu a lăsat avantaj. Mustivar lipsit de luciditate în faza de mai devreme, așteptat de la o distanță mult prea mare. Însă posesia rămâne la noi cu Hoban acum. Iată fundașul central unde a ajuns. Hoban cu un dribbling foarte frumos. Continuarea lui Hoban și este un șut al lui Bugema care nu ne aduce nicio lovitură de colț. Însă un alt sfert de oră dominat clar de Petrolul în fața lui Swansea. Petrolul, dacă va părăsi această competiție, o face totuși cu onoare. La revenirea după 18 ani în cupele europene, să nu uităm, Petrolul a reușit să elimine locul 4 din campionatul Olandei și să facă o partidă onorabilă în retur în fața lui Swansea, locul 9 în Premier League și deținătoarea Cupei Ligii Angliei totodată. Învârtit Pozuelo și de Geraldo și de Mustivar. Spaniolul acuză o lovitură. Să vedem ce s-a întâmplat. Suntem 66 de evenimente, 40 de milioane de dolari premii garantate. Noi suntem World Championship of Online Poker. Mă uit la caracterele asiatice de pe tricourile celor de la Swansea și mă gândesc că această intrare a lui Key poate are o legătură cu acele caractere. Da. Key, un jucător din Naționala Coreei de Sud, va intra pe terenul locului de Guzman. Sponsorul lui Swansea e chinez. Nu știu cât de mult ce legătură are, însă cu siguranță asiaticii sunt din ce în ce mai puternici în campionatul Angliei, în Premier League. O echipă precum Fulham are un patron asiatic și o echipă ca Queen's Park Rangers, un mare investitor în sezonul trecut, are un patron din Asia. Să nu uităm ce se întâmplă și la Internaționale Milano, nu-i așa? Da, bineînțeles. Cu ajutorul care pare a venit din Indonezia. Aici vedem cum Mihail Laudrup modifică în centrul liniei sale de mijloc, acolo unde sud-coreanul Key intră în locul lui Jonathan de Guzman. Iată cum un jucător din Naționala Coreei de Sud intră în locul unui jucător care evoluează Naționala Olandei. Un lucru care vorbește cât se poate de elocvent despre forța adversarei Petrolului din această seară. Și se spune că între cele două echipe galeze prezente în Premier League în acest sezon în premieră, Cardiff e cea cu banii. și nu Swansea. Swansea cu pasiunea suporterilor. Să vedem pe Hamza, care a așteptat prea mult. A intrat bine Camara în joc, a reușit să devieze acest balon pentru Hamza și a făcut lucruri bune până acum în centrul atacului. Pozuelo cu câteva faulturi repetate în ultimele minute a mai și parlamentat în fața arbitrului. Cuculakis însă îi trece cu vederea acest lucru. Noi continuăm cu avalanșa fazelor fixe din apropierea careului lui Swansea, însă Swansea este la fel de greu de cucerit cum a fost Britania în bătălia pentru Anglia din al doilea război mondial. Teixeira cu centrarea pe colțul lung, vine Geraldo. Tremel are experiență, știu ce să facă. Tremel a făcut o partidă bună pe Wembley în finala Cupei Ligii pentru Swansea și continuă cu evoluțiile sale bune pentru echipa galeză și în această seară la Ploiești. Aici un picior ridicat prea sus de Miciu, care, culmea, nu înțelege cu ce este vinovat în faza de mai devreme. Se execută repede Teixeira. Teixeira, un exterior elegant al lui Teixeira pentru Priso. Senzațională pasa lui Teixeira. Priso continuă cu pas în spate la Mustivar. Mustivar l-are lângă el pe Teixeira.
Teixeira face un meci foarte bun. Teixeira în această repriză secundă. Hamza își face mingea singur. Hamza Mustivar în fața porții. Minge respinsă de Cico. Priso continuă cu un dribbling frumos. Priso centrează la capitolul inteligență și eleganță. Petrolul stă excelent în această seară, însă din păcate este în continuare doar 0-0. Sudcoreanul Ki. O pasă pentru Donnelly. Rory Donnelly alergă foarte bine și ține mingea în teren. Pablo nu înțelege nici el cum Donnelly nu reușește să-i pună mingea la picior. Pasă pentru Davis. Davis în fața porții. Guilherme salvează pentru că Geraldo, iată unde este. Priso pe contraatac. Să vedem Priso. Însă Ki reușește să se descurce foarte bine, așa cum se descurcă cu limba engleză, pentru că a copilărit în Australia. Pablo Hernandez. Iată cât de bine este din defensivă Hoban. Bugema este lovit în față și din nou Ki face un joc bun la recuperare și a pus imediat amprenta. Cred că este mai inspirat în joc și mai consistent în joc decât de Guzman, cel pe care l-a înlocuit. Continuă atacul celor de la Swansea cu o minge centrată de Angel Rahel. Cât de bine s-a recreat aici Teixeira. Rămân periculoși de la Swansea cu o minge lucrată acolo în careul nostru. Miciu din fericire pentru noi nu reușește șutul decisiv. Acum Bornescu reține și scăpăm. O intervenție de nota 10 a lui Bornescu. Nu este mai puțin adevărat însă că și cei de la Swansea s-au jucat cu această ocazie de gol. Semnalizarea acum de offside. Fault în atac, nu fault în atac de Tușierul. Noi revedem această minge. Ce treabă avea Tușierul la faza asta, să arate el faultul în atac, pentru că arbitrul Cuculakis era foarte bine poziționat. Revedem această intervenție foarte estetică a lui Bornescu la lobul încercat de Pablo Hernandez. Iată pasa lui Pozuelo pentru Pablo Hernandez și intervenția frumoasă a lui Bornescu. Când se implică jucătorii de calitate ca Miciu sau Pablo Hernandez în acțiune de atac, se vede la Swansea, dar acum o recuperare a lui Bugema întâmpinate cu multe aplauze fața lui Angel Rahel. Din păcate mingea însă a ieșit în afara terenului. Din nou Liam Britton. Amat. Așteaptă Davis, este presat de Priso la marginea terenului. Romario, care a renunțat la părul de aur, încearcă să-și facă simțită prezența prin jocul consistent, nu prin look. Da, acum avem parte de aurul negru, nu? Că se la Ploiești aici. Este Mustivar de pe teren și avem, după o dublă modificare ofensivă, avem o schimbare la mijlocul terenului. Contra are nevoie de un jucător proaspăt care să se lupte cu aceste contraatacuri ale celor de la Swansea, pentru că avem o echipă dezechilibrată în acest moment cu mulți jucători de atac și atunci este nevoie de un jucător proaspăt în locul lui Mustivar în fața defensivei. Foarte interesantă discuția dintre Romario și Hoban. Romario a spus lui Hoban să urce mai mult, să devină acolo un nou mijlocaș defensiv. Pasă pentru Pozuelo. Pozuelo, foarte bună preluarea lui Pozuelo lângă Geraldo, însă Geraldo nu lasă să respire acolo pe spaniol. Pasă în spate. Pablo Hernandez. Șutul său trece peste poartă din fericire. Pablo Hernandez, un jucător care și-a pus amprenta, sezoane bune pe jocul Valenciei, o achiziție extraordinară făcută vara trecută de Swansea, 5,5 milioane de lire sterline a plătit atunci Swansea, da, aproximativ 7 milioane de euro plătite de Swansea și pe sudcoreanul Ki s-au plătit 8 milioane la Celtic. Investiții foarte mari, peste 50 de milioane în ultimii 2 ani în această echipă. Centrarea este pentru Hamza. Hamza își preia din nou singur această minge. Al Senat. Priso l-așteaptă pe haitian, al Senat urcă, însă ia fața Jordi Amat, care salvează această minge. Priso poate recupera, o face camerunezul. Teixeira nu găsește soluția până la urmă. Era între 3 adversari, era foarte greu de găsit acolo, de gândit acolo. Hoban cât de bine a ieșit din nou și a reușit recuperarea. Hoban a făcut o partidă bună, păcat că această pasă nu a ieșit. Să sperăm că Romario va intra și el mai bine în joc. Între timp, Lama intră pe teren în locul lui Pablo Hernandez. Să vedem cum se va descurca belgianul în locul jucătorului spaniol. Nu contează scorul când joacă Petrolul, așa se spune la Ploiești. Scorul la general este 5-1 pentru Swansea, însă fanii continuă să aibă încredere într-o victorie
care ar însemna victoria de onoare pentru această minunată echipă. Hamza pentru Abel Camara. Să vedem dacă prinde această minge Abel Camara. Portughezul o ține în teren cu multe eforturi, dar o ține. Centrează, este blocat, continuă Abel Camara. Abel Camara trece prin Jordi Amat, continuă această fază. Abel Camara șutează, este oprit de Lama. Da, un nou contraatac pe care încearcă cei de la Swansea cu Pozuelo. Nu era în offside Donnelly, însă mingea lui Pozuelo s-a dus prea puternic. Mai avem un sfert din acest meci. În continuare, Petrolul și Swansea se află la egalitate 0-0. Din punctul de vedere al lui Swansea se repetă povestea din manșa precedentă din preliminarele Europa League. După o victorie cu 4-0 în prima manșă cu Malmo, apoi cei de la Swansea au făcut un 0-0 în Suedia cu Malmo. Acum este 0-0 aici la Ploiești, după un 5-1 în prima manșă pentru Swansea. Geraldo din nou impecabil, o pasă pentru Romario, de la acesta la Priso. Camerunezul are viteză, să vedem dacă și-o utilizează la această fază. Lângă el Hamza. Hamza preia bine această minge, deși mult în lateral. Hamza îl împinge pe arbitrul de linie pentru a obține acest prim plan, însă mingea este deviată de Jordi Amat, care respiră greu, pentru că lângă el și Hamza și Priso au făcut o repriză secundă foarte bună. Bugema parcă s-a mai stins totuși față de prima repriză. Cred că intrarea lui Teixeira l-a adus într-un cont de umbră pe Bugema. Multe dintre fazele de construcție ale celor de la Petrol au fost preluate de Teixeira. Și după ce am văzut ce s-a întâmplat în prima manșă în țara Galilor, am văzut ce se întâmplă aici în țara galbenilor cu această peluză a Petrolului care arată absolut fabulos. Aici o demarcare a lui Ki. Sudcoreanul păstrează controlul asupra acestui balon. Mingea lui Ki, situație periculoasă și Donnelly ratează. Bornescu, dar până la urmă Donnelly înscrie golul lui Swansea. Nu, este un gol anulat, probabil pentru un hands al lui Donnelly. Să vedem o replica Petrolului foarte rapidă cu Hoban. Așteaptă Teixeira această minge. Teixeira primește greu această minge și este faultat, cartonaj galben pentru Leon Britton. Și cred că Britton îl ceartă mai degrabă pe Donnelly decât pe arbitru pentru acest galben. Îl ceartă pe Donnelly pentru că a ratat acea șansă uriașă. Aici vedem faultul capitanului lui Swansea asupra lui Teixeira. Dar să ne întoarcem și la Bornescu, cel care a reușit o intervenție formidabilă în faza de mai devreme în fața lui Donnelly în situație de 1-1. La revenirea sa într-o partidă oficială în acest sezon, Bornescu face o partidă mare. O nouă lovitură liberă de la distanță, minutul 71. Șutul lui Hoban este respins ușor de zid și va fi aruncare de la margine pentru petroliști. Vine Al Senat, se grăbește, însă nu are cu cine. Trimite din tușă pentru Romario. Romario în colaborare cu Priso. Acum Al Senat, centrarea acestuia nu era deloc Chico. Este însă bine poziționat. Geraldo se ajută de corp și obține prin planul. Geraldo continuă această fază. Geraldo oprit însă de Donnelly, corect. A văzut bine cu Kulakis. Romario n-are o preluare foarte bună. Vine Leon Britton și fură mingea. Este offside de această dată. Offside evident la Pozuelo. Până la urmă grecul de la linie e mai inspirat. Da, din păcate Romario nu a intrat în joc așa cum ne așteptam. Noi revedem această fază cu Ki, care a controlat bine și apoi a pasat lui Donnelly. Donnelly reușește să îl depășească acolo pe Al Senat. O primă intervenție excelentă a lui Bornescu și apoi sub privirile lui Kulakis. Mingea este controlată de Donnelly cu mâna și se anulează golul. Ce pasă aici! Hoban trebuia să înscrie la această fază. A primit o pasă de maestru de la Younes Hamza. Încă un risc pe care și-l asumă Cosmin contra. Hoban tot mai mult în atac. Vedem această pasă de maestru al Teixeira, devierea formidabilă a lui Hamza. Aici Hoban are inspirația de a lăsa pe Davis să se ducă prin fața sa. A fentat frumos acolo. Din păcate, ce mai era de făcut în această fază, dincolo de pasele și fentele foarte bune, nu i-a ieșit lui Hoban și am ratat o nouă situație bună de a deschide scorul. Însă Hoban este și el un jucător regăsit după partida de coșmar pe care a făcut-o prima manșă la Swansea. Minge la bătaie pentru Pozuelo, sunt trei adversari lângă el.
Iermen a fost offside la Priso. Priso preia foarte bine. Priso! Gol! Priso! Ce pasă luminoasă pentru Priso, care deschide scorul la Ploiești. Ce era inevitabil, se produce până la urmă. Petrolul a avut numeroase ocazii de gol, a avut o presiune pe parcursul întregii partide, o demarcare excelentă din partea lui Priso. Angel Rangel degeaba cere semnalizarea unui offside, nu a fost poziție neregulamentară la Priso. Preluare excelentă a cameronezului adus de la CSKA Sofia și finalizare de maestru a celui care, iată, primește o șansă primul 11 în acest meci, pentru că a plecat grozav. Onoare restabilită acum să marcheze și al doilea gol Petrolul pentru a fi un final mai încins. Ce se întâmplă pe stadionul Ilie Oană se întâmplă doar pe marile stadioanele Europei. Toată lumea în picioare. Imediat după marcarea golului de către... Dar să vedem această fază cu Lama, care din păcate înscrie și este gol regulamentar reușit de Lama. Toată lumea este șocată aici pe Ilie Oană, când toată lumea se bucura pentru golul marcat de Priso. Vine această lovitură a lui Lama, însă nicio fracțiune de secundă fanii Petrolului nu s-au oprit din cântat, de parcă nici n-ar fi văzut acest gol al lui Lama. N-am mai văzut niciodată pe un teren de fotbal așa ceva. Fanii nu s-au oprit nicio secundă din cântat, deși Lama, iată, înscrie în poarta lui Bornescu. Formidabilă atitudinea fanilor Petrolului. Păcat însă pentru acest moment de neatenție, Lama se demarcă de lângă Al Senat și înscrie în poarta lui Bornescu. Jucător introdus în locul lui Pablo Hernandez de Michael Laudrup în această repriză secundă, analizează cu cal. Este 1-1 acum între Petrolul și Swansea. Hamza pentru urcarea lui Teixeira. Teixeira centrează din nou în fața porții. Minge respinsă de Chico. În acest moment, pe stadion sunt 12.592 de suporteri. Aproape 13.000 de oameni pe stadion în această seară. Pe Ilie Oană, 13.000 de suflete alături de acest jucător. Șut! Bugema! Ca din tun a șutat francezul, însă mingea a trecut puțin peste poarta lui Tremol. Asta e, a mai făcut o dată să tremure cu un jucător pe care Petrol a dus cu 25.000 de euro. Ei au fotbaliști de milioane și milioane de lire sterline, însă cu această peluză extraordinară, alături cu aceste tribune foarte frumoase de pe Ilie Oană și cu atitudine schimbată, jucătorii Petrolului au reușit să refacă acest decalaj și iată, Michael Laudrup se pregătește să facă o ultimă schimbare în echipa sa. Laudrup imediat și-a chemat ultimul jucător de rezervă pe care l-avea pe marginea terenului, imediat după ce înscrisese Priso pentru Petrolul. Da, Canias la marginea terenului, el a fost titular împotriva lui Tottenham. Iată-l acum intrând în finalul meciului de la Ploiești. Chico sub presiune, Bugema încearcă să-l determine să trimită măcar în afara terenului. Mingea atinsă până la urmă de francez. Momentul în care se face schimbarea, intră pe teren Canias. În locul lui Miciu, iată o mutare defensivă pe care o face Michael Laudrup. Un mijlocaș de acoperire este trimis în locul golgheterului Miciu. N-a mai reușit să scrie în poarta Petrolului, așa cum a făcut în prima manșă, însă spune multe despre cum a respectat Laudrup acest retur, cum l-a privit cu circunspecție, chiar dacă venea după victorie cu 5-1. Fotbalistul său determinant, Miciu, a fost păstrat pe teren până când Swansea a reușit să înscrie golul care a calmat situația în acest retur. Da, porecla primită de Swansea în Premier League în sezonul trecut, Swansea-Lona, iată, se adeverește, este un spaniol și intră un spaniol. Deja Michael Laudrup poate face în primul 11 aproape. Pe parcursul acestui meci de la Ploiești, 7 jucători spanioli s-au aflat în teren pentru Swansea, incredibil. Sunt multe echipe spaniole care nu au 7 fotbaliști pe teren la o partidă în cupele europene. Îl vedem acum pe Al Senat cu o centrare la colțul lung, acolo se află Teixeira. Mingea este însă deviată de Angel Rangel în corner. Minutul 77, scorul este 1-1, s-au marcat două goluri rapide, să vedem ce se va întâmpla în acest final frumos de partidă. Nu putem spune din păcate tensionat, dar frumos este. Petrolul ar merita un gol măcar pentru o victorie de prestigiu în fața unei noi echipe din Premier League, așa cum reușea în 1966 în fața campioanei Angliei de atunci, FC Liverpool.
Pozuelo urmărit de Romario și fug vreo 6 jucători de la Swansea, sunt liberi pe această parte. Romario trebuie să-l țină acolo pe Pozuelo. Pozuelo centrează, vine Al Senat și reușește să trimită în afara terenului. Erau 3 jucători liberi în careul lui Bornescu, la marginea careului lui Bornescu. Păcat că Al Senat n-a mai fost la fel de inspirat, n-a fost la fel de atent și la golul lui Lama. Când a scăpat de supraveghere pe adversarul său direct, Lama este mijlocașul stânga și a permis acestuia să înscrie în poarta lui Bornescu. Dar Al Senat ne-a arătat și el că este clar titularul în fața lui Hakim, cu totul altă evoluție din partea haitianului față de ce a reușit Hakim în prima manșă. Pozuelo pentru Cañas, noul intrat. Minge care ajunge la Davis și acum din nou Cañas. Davis, Lama. Lama încearcă să țină mingea în teren, dar nu reușește. Recuperarea lui Priso. Blocat acolo Teixeira. Multe grejeri la mijlocul terenului. Acum Al Senat încearcă să declanșeze acest contraatac. O minge pentru Hamza. În centru este Camara. Hamza se uită către Camara. Hamza pasează pentru urcarea lui Damien Bugema. Să mingea a fost prea puternică. Chi, jocașul sudcorean care a intrat mult mai bine decât Romario, este faultat în această fază de cel cu care îl comparam. Da, Ki Sung-yong îi spun cei de la Swansea David, așa cum îi spuneau și australienii când era mic. Pasă formidabilă a lui Guilherme pentru Priso în momentul în care Petrolul reușește să deschidă scorul. Încă o dată mingea trimisă perfect pentru demarcarea lui Priso. Era 1-0 pentru Petrolul. Visam la un succes de prestigiu, dar a venit această fază cu Al Senat care îl scapă de supraveghere pe Lama. O minge aici a lui Pozuelo. Revenim la joc, Donnelly obține lovitura de colț. Pozuelo, după ce a reușit să marcheze un gol în prima manșă, acum a trimis o pasă decisivă pentru golul lui Lama. O achiziție excelentă făcută de cei de la Swansea în această vară, de la Betis Sevilla, locul 7 în Primera División. Tânărul de 21 de ani, Pozuelo. Centrarea lui Britton. Bornescu trebuie să intervină și o face foarte bine. Degajarea lui Bornescu pentru Camara. Camara, lângă el este Davis. Se dă offside. Cred că totuși această partidă ne oferă niște răspunsuri. Hoban este mai util pentru cei de la Petrolul în linia defensivă decât la mijloc. Există viață după grozav pentru că linia Priso, Bugema, Teixeira poate să acopere această plecare a lui Grozav. Practic am descoperit un nou jucător la Petrolul în această seară, Priso, care a marcat un gol foarte frumos și a făcut o partidă solidă. Da, mai are să descopere Cosmin Contra și noul Bochila și Petrolul ar putea fi o echipă competitivă în noul sezon. Aș spune totuși că Abel Camara merită mai multe șanse în fața lui Dore. Am văzut mai devreme un suporter al Petrolului care, cine știe, a prins aici la Ploiești și acel succes istoric al formației petroliste în fața lui FC Liverpool în 1966. 3-1 pentru Liverpool atunci, pentru Petrolul atunci în fața lui Liverpool. A fost nevoie de o rejucare care s-a disputat la Bruxelles și care a fost câștigată până la urmă de campioanei mondiale. FC Liverpool, campioana Angliei în acel moment. Hoban îl așteaptă Al Senat în banda dreaptă, primește haitianul și acum Priso. Vine Hoban la această combinație. Priso alege să-l dribleze pe Cañas. Continuă Priso. Așteaptă Al Senat. Priso a cercat o rezolvare fantezistă printre picioarele lui Cañas. Camerunezul este în continuare șicanat de Pozuelo. E foarte nervos Priso, să nu uităm incidentul său din Bulgaria, acolo unde, după ce a fost agresat de fanii unei echipe rivale lui CSKA Sofia, el s-a luat la bătaie cu un steward, un polițist de fapt, și a fost arestat din autocarul echipei. Priso e foarte, foarte nervos de obicei. Pozuelo nu știa povestea asta pe care ai spus-o tu acum și s-a băgat la niște contre aici cu Priso. Avem o lovitură liberă ce va fi executată de excelentul pasator din faza golului lui Priso. Este vorba de Guilherme. O nouă partidă bună făcută de fundașul stânga și cumva justificat interesul Stelei pentru Guilherme. Un interes spus răspicat de Mihai Stoica. Aici o minge trimisă însă din offside de către Hamza. Hamza și el, cum spuneam, redescoperit față de meciul din prima manșă. 2 goluri marcate de el în ultimele etape de campionat pentru Petrolul, însă
fără reușită, deși a avut o uriașă ocazie de gol în prima repriză aici în fața lui Swansea. Din nou Gherme cu recuperarea și acum Romario. Romario se ține bine pe picioare fața lui Lama. Priso pentru Alsenat. Alsenat a alergat din nou foarte, foarte mult. Este principala sa calitate. Romario centrează pe jos. Abel Camara. Gherme. Hamza este blocat de Britton într-o situație foarte bună. Și acum Gherme pentru Bugema. Bugema nu reușește să îmblânzească acea minge care ajunge până la urmă la Teixeira. Gherme centrează pentru Abel Camara. Gol! Younes Hamza! 2-1 pentru Petrolul. Această echipă are onoare. Acești jucători reușesc să se concentreze. Sunt dovezi clare. Două pase de gol pentru Hamza, care nu știu dacă... ale lui Gherme, cer scuze, pentru Hamza. Două pase de gol din partea lui Gherme pentru Hamza. Nu sunt foarte convins că Hamza a pornit dintr-o poziție regulamentară, dar revedem această fază. Hamza are o finalizare în stil clasic. Este stilul său de a înscrie a marcat atât de multe goluri cu astfel de lovituri de cap foarte rafinate. Poate însă mai revedem o fază pentru a vedea dacă Hamza s-a aflat în poziție regulamentară în momentul în care a plecat mingea de la Gherme. Minutul 84, Pozuelo continuă să-i enerveze pe jucătorii Petrolului. Romario e gata să-l ia la bătaie. Spaniolul i-a șicanat tot meciul, până la urmă primește cartonașul galben de la Cuculakis. Și dacă ne gândim că în acest moment diferența este de 3 goluri la general, dar 2 dintre aceste 3 goluri au fost marcate de jucătorii Petrolului, au fost autogoluri ale lui Hoban și Pesania, care vorbesc mult și despre neșansa pe care Petrolul a avut-o în această dublă cu Swansea. De Romario putea să scape, dar de Bornescu nu. Bine că a fost calm portarul Petrolului la această fază. A scăpat din țara lui Dracula fără o mușcătură. Bornescu cu o degajare. Petrolul vrea mai mult. Petrolul vrea o victorie precum cea din 1966, 3-1 cu FC Liverpool. Teixeira îl așteaptă pe Gherme, pasatorul brazilian, cu adevărat brazilian din această seară. Canias pentru Donnelly, însă Donnelly nu cred că va prinde această minge. A primit 90 de minute puștul vedet al echipei a doua a lui Swansea, însă tin să spun că a fost veriga slabă din această echipă a lui Laudrup. Încă o dată această fază cu devierea minunată a lui Hamza la această a doua pasă de gol pe care Gherme o reușește în acest meci. Gherme cu o partidă remarcabilă. Sunt mulți jucători ai lui Contra care au făcut o partidă mare în această seară. Poate partida vieților, pentru că este vorba totuși de o întâlnire în play-off Europa League cu o echipă din Premier League. Aici mingea este întoarsă la Priso. Priso încearcă o combinație cu Hoban. Centrarea fundașului central nu ajunge însă, din păcate, la Camara. Da, l-a păcălit și pe Camara cu acea fentă, probabil. Hoban a urcat foarte mult, a riscat foarte mult în această repriză secundă, dar trebuie spus că merită. Minutul 86, Petrolul Swansea este 2-1, este victoria pentru care acești fani au venit la stadion. E greu de crezut că cineva din acești 13.000 de oameni care sunt acum în acest moment pe stadion a sperat cu adevărat că va fi 4-0, scorul care ar fi calificat Petrolul în premieră în grupele Europa League, însă toată lumea s-a gândit la o victorie. Camara și obține lovitura liberă în fața lui Chico, se execută repede. Chico nu vrea să dea drumul la minge și primește și el galben. Roșu. Da, e roșu pentru Chico. Da, al doilea galben la Chico. Din păcate mai sunt doar 4 minute plus prelungiri, 6 minute probabil până la sfârșit, 7 minute până la sfârșitul acestui meci. Și până la sfârșitul aventurii europene a Petrolului, o aventură în care suporterii Petrolului s-au bucurat pentru eliminarea lui Vitesse Arnhem. Da, dar nu este eliminarea lui Chico, ci este eliminarea lui Leon Britton. Da, probabil că el a întârziat și a protestat probabil după aceea. Leon Britton, capitanul lui Swansea, este eliminat. Britton avea deja un cartonaș galben și probabil în momentul în care cei de la Petrolul s-au grăbit să execute acea lovitură liberă, el a blocat și a primit al doilea cartonaș galben.
Petrolul în superioritate numerică, acum prin Teixeira, care șutează, mingea ajunge în careul galez, acolo se află Camara, minge scoasă pentru Guilherme, centrarea lui Guilherme și iată un voleu care este blocat în ultima clipă. Cei de la Swansea ies pe contraatac, o minge pentru Lama, marcatorul golului formației galeze aici la Ploiești, se demarcă și Davis, el alergă după această minge, apare însă excelent acolo Al-Senat. Va fi aruncare de la margine pentru Petrolul, o nouă șansă mare de gol pentru Petrolul. Câte ocazii a avut formația lui Contra să reușească chiar miracolul în această seară în fața lui Swansea. Minge deviată de Canias, Chico sub presiune, vine Bugema și fură această minge. Bugema mai departe, Abel Camara este în careu, Abel Camara nu are însă soluții, pasă în spate, Hamza! Pe lângă poartă, foarte multe ocazii și așa cum spuneai și tu, Mihai, la câte ocazii au fost, se puteau înscrie 4 goluri în poarta lui Tremol. Miracolul nu mai pare atât de imposibil privind retrospectiv această partidă. Au fost multe ocazii de gol pentru Petrolul. Aici revedem șutul lui Hamza după mingea așezată de Camara și de carul Petrolului. A făcut o partidă bună. Sunt jucători care au fost descoperiți sau reconfirmați în această seară la Petrolul. Petrolul bate pe terenul Astrei cu 2-1 în ultima etapă de campionat. Conduce acum cu 2-1 în fața lui Swansea și a spune că până la urmă Cosmin Contra a avut dreptate când a spus după prima manșă din Țara Galilor că aceea nu este echipa mea, aceea nu este echipa Petrolului, cea care a fost surclasată de Swansea cu 5-1. Da, atins să cred că dacă turul ar fi fost aici, pe stadionul Lilie Oană, iar Petrolul ar fi reușit o victorie, așa cum se întâmplă în această seară, la Swansea s-ar fi jucat probabil puțin mai cu curaj, cu avânt, cu aplomb din partea jucătorului Cosmin Contra, având în față o calificare. Revedem reușita lui Younes Hamza. El suferă la marginea terenului, are o problemă la genunchi și e greu de crezut că va continua această partidă. Am revăzut golul lui Younes Hamza. Se joacă 10-10 în acest moment, pentru că ceva mai devreme Leon Britton a fost eliminat, iar Hamza nu cred că mai poate să calce în piciorul drept. Partidă totuși memorabilă făcută de Petrolul, una dintre seriile importante din istoria acestui club. La revenirea după 18 ani, Petrolul părăsește cu fruntea sus Europa League. A reușit să treacă de locul 4 din campionatul Olandei. Viteze Arnhem după un succes obținut în deplasare în Olanda. Și iată acum o victorie în fața unei echipe de Premier League. Sunt totuși rare ocaziile în care o echipă din Liga 1 reușește să bată o formație bună din campionatul Angliei. 13.000 de fani salută acest succes al echipei lui Cosmin Contra. O eliminare, sigur că e greu să spune acest lucru, că o eliminare poate fi frumoasă, dar este o eliminare onorabilă, să spunem, a celor de la Petrolul. Asta și în condițiile în care Davis acum trage de timp și nu vrea să arunce de la margine. Swansea s-a simțit, să spunem, înghesuită în această repriză secundă, cel puțin, de o echipă a Petrolului cu o energie deosebită. Key combina acolo cu Davis, Lama până la Jordi Amat, Chico, Canias. Geraldo lasă această minge să iasă în afara terenului, ba nu, o ține în teren până la urmă. Hopan, Geraldo elegant pentru Romario. Romario, Priso trebuie să fie foarte atent, iese Bornescu însă și culege mingea din fața lui Pozuelo, împins ca vârf în aceste faze. Donnelly nu a avut nicio legătură cu acest meci, din fericire pentru noi. Teixeira, Guilherme, opriți de Donnelly, care a fost trimis să acopere o zonă măcar și el calcă foarte greu. A fost un meci important probabil pentru cariera sa. Romario pentru Guilherme, o nouă centrare a lui Guilherme, să vedem această centrare. Davis respinge, nu foarte convingător. Camara! Era greu să trimită în poartă această minge, însă el a încercat, a avut curaj portughezul. Camara protejează această minge, Al-Senat mai departe, vine Guilherme după această pasă a lui Teixeira. Guilherme în fața porții, Davis, corner. Continua saltul Petrolului cu 1 minut și 10 secunde înaintea finalului acestei partide.
Bugema execută această lovitură de colț, centrarea lui Bugema, Geraldo, Hoban, Hoban! O mare ratare din nou a Petrolului. Au fost cel puțin 4 situații uriașe ratate de ploieșteni în această partidă, care, iată, se termină cu 2-1 pentru băieții lui Cosmin Contra. O echipă admirabilă a Petrolului, o echipă care a luptat timp de 93 de minute și a fost premiată cu acest succes în fața lui Swansea. O echipă bună din Premier League, o echipă care în ultimii 2 ani a investit 50 de milioane de euro. E o sumă la care nici măcar parcă nu avem curaj să ne gândim. Petrolul, în schimb, și-a pierdut cei mai importanti jucători din sezonul trecut. Vorbim aici, bineînțeles, de golgheterul Bochila și de Gicu Grozav, plecat chiar astăzi în Rusia pentru a semna cu Tere Groznei, echipă la care a ajuns până la urmă și Bochila. Geraldo, Bugema, Teixeira are în stânga spațiu Guilherme, însă nu se uită Teixeira. Mingea ajunge la Hoban. Hoban șutează din nou! Pe lângă poartă. Ce final de meci, un final superb pentru o campanie europeană a Petrolului, nu foarte lungă, însă încununată cu victorii importante. Una dintre ele la Arnhem, pe terenul echipei de pe locul 4 în ultimul campionat al Olandei. Centrare din nou în fața porții. Tremel prinde mingea și meciul se încheie cu victoria Petrolului. Un meci în care această victorie contează foarte mult, o victorie de onoare pentru Petrolul, o victorie în fața unei echipe foarte bune, cum vă spuneam. Noi suntem Mihai Mironică.